primul rând, trebuie să-i spunem micuța noastră că noi așa am alientat-o de când s-a născut ea. Dar acum nu mai este micuța noastră, deja a devenit adult, majora noastră, dar pentru noi tot micuța noastră va fi. Nu vrei să vorbim cu tine? Nu. De ce? Nu am auzit la microfon. Îi zicem încă o dată la mulți Sincer, la ani, mulți ani, să fie sănătoasă și să nu uite că vom fi lângă ea tot timpul. o să fim în permanență numai și numai lângă ea. La mulți ani, să fii sănătoasă, încrezătoare. Tot ce-ți dorești tu să ți se împlinească. La mulți ani, Ușica mea, te iubesc mult! Doi greși, o să vină marca asta. Am să vă rog să strigați cu toții la mulți ani de Lisa. 1, 2, greși, la mulți ani! La mulți ani! Am plăcat de Lisa să vină de voastră. Dale a tu cuerpo alegría Macarena, que tu cuerpo es para dar la alegría y cosas buenas. Dale a tu cuerpo alegría Macarena, Macarena. La mulți ani! Ne bucurăm că am fost colegii tale. Și îți dorim să fii sănătoasă, să ți se îndeplinească toate visele. Și să fii iubită. Te Te pupăm! La mulți ani, Denisa! Sperăm să intri cu dreptul în această etapă a vieții. Ești o prietenă foarte bună, o colegă foarte bună și ești foarte înțelegătoare. Vreau să reușești foarte mult în viață. Te iubește mult. Noi o iubim de când a fost micuță, a fost în ochii noștri în permanență. Cum iubim pe ai noștri, așa o iubim și pe ea. La această vârstă frumoasă, multă sănătate, iubire și multe bucurii. Să fii sănătoasă, să asculți de părinți ca întotdeauna. Să te bucuri de tot ce îți oferă viața și să te bucuri de părinții minunați pe care îi ai. Să trăiești un prezent frumos, să te bucuri de tot ce e mai frumos în viața asta. La mulți ani! La mulți ani! La mulți ani! Denisa, te iubim Chiar, și da. ai grijă mare la viața care te așteaptă de aici încolo. Mulți ani trăiască, mulți ani trăiască, la mulți ani. Mulți ani, mulți ani, mulți ani, mulți ani, mulți ani, mulți ani fericiți. Mulți ani, mulți ani, mulți ani, mulți ani, mulți ani, mulți ani să trăim. Am doar 18 ani. La mulți ani, Denisa! Sunt nebun, iubesc și nu